ultimele minute ce este la Happy Enjoy. Îmi place foarte mult aceea care așa o pădea, nu știu, parcă de apă, de gheață, nu știu, parcă e forest lava. Aici are așa un joc foarte, foarte fain, îmi place. Deci pe astea alunești foarte tare. Hai să ne urcăm aici sus. Așa. Hai să ne dăm pe tobogan. Deci e atât de mic, dar e foarte, foarte fricoșător. Aluneci foarte tare. Hai să ne dăm. E foarte fain. Hai să vedem ce mai este. Asta e foarte fricoșător, l-am dat. Dar hai să vedem ce chestii interesante mai sunt. Dasuri pe aici pe dedesubt. Hai să vedem ce este. Oh my god, avem aici de cățărat. Să nu cazi ai din astea. Hai să vedem ce mai e pe aici. Avem leagăne pe aici. Oh my god, dar ce e asta? Ce e asta? Hai să mergem sus să vedem ce e. Wow. Hai să vedem ce este pe aici. Ok, deci hai să mergem sus să vedem ce găsim acolo. Dar mai întâi trebuie să trecem de o mare piscină cu bine. Mamă, sper să nu pierd telefonul pe aici. Wow. Este foarte complicat. Dar aici avem și aici avem tubic și trebuie să dai cu asta. Și chestia asta în care trebuie să te urci și trebuie să sari peste ea cu doi. Un fel de balansoare în acela. Hai nu ducăm sus ca să-mi dăm pe acest topogan foarte colorat. Sunt foarte frumoase. Deci toți copiii alergă pe aici. Apropo, astăzi este ziua lui Roza și a lui Rania. Aici sunt multe chestii din astea de cu tubing, de cățărare. Astea sunt foarte fricoșătoare. Haide. Deci, se pare că trebuie să o luăm pe aici. Hai să vedem cum e. Abia aștept să mă dau. Ok. Sunt foarte multe bile aici. Și cum zicea, pe asta se urcă câte doi și vă dărâmați. Wow, uite, așa e o pânză de paiaje. Deci te urci sus și cobori, pe aici cobori. Oh my god, e foarte distractiv. Aici are și pentru jocuri foarte distractive. Am văzut rămâlină, hai să-i dăm în ea. Treburile asta este ocupată așa că o să sărim în astea. Sunteți pregătiți? Și... Oh my god, ce foarte tare și aici poți iar să te urci. Sunt foarte multe chestii de urcat, să sări, dar am ceva cu bine, o surpriză. Deci, cum vedeți, aici sunt foarte multe bine. Hai să băgăm aici ca să sară în sus. Mama, au sărit toate! Pentru că dacă le bagi pe toate aici, o să apeși pe butonul ăsta și o să sară toate. Pe aici. Deci, hai să dăm chestia asta cu Roza. Da, nu se mai sare sus. Stai să încheiem video cu o săritură în piscină și cu un abonat.